După ce Anca și-a făcut apariția în competiție, s-au început adevărate drame între Larisa și Ionuț. Ambii își exprimă sentimentele așa cum nu au mai făcut-o până acum și varsă lacrimi amare, doar că continuă să nu fie împreună. Toate aceste scenete par a fi regizate, iar publicul de acasă a rămas confuz la cele ce văd. Anca este ușor atacată de Larisa, din motiv că i-ar fi luat locul, la fel și celelalte fete vorbesc în absența ei despre strategiile pe care le pune în aplicare în fața lui Ionuț. De asemenea, Emanuel atacă direct și dur la adresa Ancăi, spunându-i în față că nu are nicio șansă de a-l cunoaște pe Ionuț, acesta fiind deja ocupat. Toate aceste declarații nu fac decât să ne facă o impresie proastă despre concurenți, dar și de emisiune, iar motivele sunt evidente. Dacă până acum Larisa nu i-a mai cerut o ultimă șansă lui Ionuț, iată că acum a făcut-o, așa că dintr-o dată vrea din nou să fie alături de el, uitând cele declarate anterior. E greu să vorbim despre iubire din moment ce până acum au fost bine separați, iar după apariția Ancăi totul a luat o întorsătură, având trăiri la intensitate maximă. Într-un final de video, ca de obicei, vreau să aflu și părerea voastră legată de cei doi așa ziși îndrăgostiți ce nu pot fi împreună.